fapt, aditivul încălzește și face să o suce mai repede. Asta e toată șmecheria. Să vă arăt ceva. Dacă îl iei, vezi cât de ușor e. E un material foarte ușor. Ei, dacă eu îl iau, tendința e asta. Să-l aplic la modul ăsta. Dacă aplic o suprafață mai mare, începe să cadă. La pompă poți să șpriți suficient de tare. Ne vedem că are o cantitate de mare. Și atunci aplicarea manuală, evident, cu sculele potrivite, înseamnă asta. Înțelegi? Asta înseamnă o aplicare manuală la materialul ăsta. Deci nu îl arunc pe perete. Ce e important? E important, foarte important, sunt sculele potrivite. Nu o să vă arăt ceva. Dacă eu tot insist pe material, de asta am spus și la material mecanizat. Dacă tot insist, eu încep să scot apa din el. O vedeți cum iasă la suprafață. Pe măsură ce insist, inițial s-ar putea să fie în regulă, peste câteva ore s-ar putea să-mi facă por de resub și să-mi cadă apa. Să-mi iasă afară efectiv materialul de pe care. De asta nu se insistă. E suficient să-l trag o dată sau de două ori la dreptar, am golul, revin pe urmă pe el. Da? Deci asta e regula generală de aplicare la materialul ăsta. Nu insistăm, îl întindem, la aplicare manuală folosești mala de plastic, aia de 30 pe 40, ca să poți să pui cantitate materială, asta nu-i scule pentru așa ceva. Și cam asta e toată povestea. Deci, suprafață. Vezi, cu scula asta mi-e și greu să apăs, că nu am cantitate, e cărăbida nivelată și eu nu am cantitate de material. Da. Deci cam asta e toată povestea. Dacă îl vreți să-l luați în mână, îl vedeți, aproape că nu e nimic ca greutate, aproape că nu e nimic e cam de 16 kg pe metru pe 5 metri, versus 3 e de 5 ori mai ușor decât o tempială normală. Care sunt avantajele la situația asta, că de 5 ori mai ușor? Nu încarc greutate pe structură. Am rezistențe mecanice bune în timp, dar fără să am un material casant și dur la suprafață. Risc mult mai puține microfisurări. Sunt multe avantaje din punctul ăsta de vedere. Foarte mult. Nu mai vorbim, lucrăm la etaj. Cantitatea de material pompată de la etaj sau la o zonă superioară este de 5 ori mai mică ca și greutate față de tencuiala normală. Logistică, transporturi, putem extinde pe toată zona. Că una este să transporti un palet de 1,5 tonă cu care tu realizezi 100 metri pătrați de încuială la 1 centimetru și una este să transport 1,5 tonă cu care realizezi 1000 de metri pătrați. Deci se schimbă multe chestiuni. Deci, la aplicarea manuală, asta e regula. Și presat. Deci apăsăm pe perete. Să se lipească pe perete. Dar nu revenim de foarte multe ori. Dacă tu nu-l apeși pe perete, pentru că el are multă apă și mă apuc, în mod normal așa se aplică o tencuială normală, nu? Asta e aplicarea, nu? Și mai... La cred că durează timp mai mult. Aici depinde de meseriaș. Acum eu nu mai am mâna formată ca un meseriaș de la bună, face mai mult ca mine. Aveți ca un profesor. Dar ce se întâmplă? Când îl trage, dacă nu i-a ancorat bine, nu l-a aruncat bine undeva pe perete, îi vine înapoi. Dar nu-i vine atunci. Îi vine după jumătate de oră, după o oră și trebuie să revină să refacă. Da? Din cauza asta, cel mai simplu este materialul, evident, putem pune scândarul jos, ce cade, se poate recupera, ca la o tempială normală. La pompă ai pierderi foarte mici. La pompă aproape că nu ai pierderi. Și evident, mereu, scule potrivite. Deci astea nu sunt scule. Da. E ca la mașină. O întrebare, în cât timp se poate verifica tencuiala asta? Adică după cât timp se întărește, se maturează, cât de cât? Sau cum? 12 ore? Nu, maturarea finală, pentru că are și o cantitate de ciment, este după 28 de zile, la orice fel de timp. E reacția de hidratare normală a cimentului. Orice fel de produs pe bază de lian mineral se hidratează undeva la 60-70% din totalul hidratării lui în primele 7 zile. Și atunci are undeva la 60-70% de rezistențele mecanice finale. Dar, după 28 de zile, considerăm că 95% din reacțiile de hidratare sunt încheiate și atunci materialul lui maturat. Dacă eu vreau să fac probe de
rezistență termică a zidului, vizionerul cu camere termoviziune etc. le fac după o lună de la aplicarea materialului. Nu le fac după 2 săptămâni. Materialul încă nu e complet maturat. Apă are încă în compoziția lui. Izolat, nu ajunge la capacitatea de izolație termică pentru că este umed în masa lui. El ne permite, la prima maturare, acele 5, 7, 10 zile pline de temperaturi, când el deja s-a uscat, să spunem, o culoare uniformă, să aplicăm tinciul. Și pe urmă vopselurile. Dar asta nu înseamnă că materialul și-a ajuns la caracteristicile lui final. Și niciun material pe bază de ciment, chiar dacă are accelerator de priză. Toate astea, rezistențele finale, tot la 28. Acceleratorii de priză ce fac? Îmi cresc rezistențele inițiale, dar alea finale tot atunci le-am. E o reacție de hidratare normală a alea. Eu v-aș întreba, deci tu dat tencuiala și tu, mă rog, rodul ăsta care e fără tinci, după cât timp în condițiile atmosferice de acum se poate aplica tinciul ăsta? Nu știu. Deci, acum ne uităm afară, e frumos. Poate 3-4 zile avem frumos căldura asta care o avem. Dar după aia vine 3 zile cu ceață. Se va matura foarte greu. În mod normal, undeva la 5-7 zile. Perioadă care se poate extinde la 10-2 săptămâni. Eu vă spun altceva. Când suprafața are o coloristică relativ uniformă, deci nu mai repete umiditatea, atunci... Am înțeles, da. Dar nu vă... Hai să spunem că vine ploaie 3 zile. Nu știu. Deci există o perioadă maturală care toate materialele au. Și masa de șpargul de termosistem. Poate să tragă într-o zi sau 2, sau poate să fie ploios afară și să tragă într-o săptămână. Că nu poți să aplici atât temperatuра pe ea, că îți cade jos. Deci jucați-vă voi un pic cu el. Că voi trebuie să... Întrebarea care mai am eu este... Da. Tencoala este pusă, vine frigul, nu mai putem să dăm tinci, nu mai putem să devopsea. Ce se întâmplă cu tencoala? Rezistă peste? Absolut nimic. Dacă nu este în imersie în apă, adică, nu știu, să vină o inundație la fundație și să fie aplicată pe fundație, ea nu are niciun fel de problemă. Plouă, se usucă. Evident că tinciul și vopseaua, mai ales vopseaua, are rol și de protecție a fațadei, nu de decorare a fațadei. Vopseaua asta silicatică, care tranzisul aici, pe lângă toți compușii din ea, unul dintre compușii importanți cu care stabilizăm silicatul este uleiul de pin. Uleiul de pin îi dă și un efect foarte bun hidrorepelent. Respinge mizeria, apa și se menține mult mai curată fațada în timp. Dar poate să rămână peste iarnă și nu o iarnă, și mai multe ierni, neprotejat. Unde pot să fie probleme? În cazul la fațada asta nu, dar la fațadele care avem cornișe. Și, de exemplu, iarnă îmi stă zăpadă acolo. Dar nu, dar Acolo poate stopească zăpada, să înghețe, să dezghețe și să mi-o degradeze. Alea singurele zone care pot fi atacate. În rest, nu... Dar, repet, e același fenomen care îl avem și la temperaturile normale. Ok. cum să lucru cu Bogdane cu eu? Cum? Da. O să vezi că după ce aplici amorsa, o să fie și mai ușor la aplicare. Amorsa mai face o chestiune, pe lângă că consolidează și îi dăm un strat așa, un pic lipicios, de să leagă și mai bine. Să mai... Deci, la aplicarea asta manuală în 3 straturi ai spus. Da, cam 1 centimetru pe strat. Nu putem... Evident că te duci cu centimetrul ăla, când ai ajuns în capăt, te-ai întors înapoi pe el. Nu ai nevoie de timp. Nu ai timp de așteptat. Cât saci sunt un palet? Habar. Aici m-ați prins. Nu știu. Ca să ne facem la 70 de saci. 210 aici. Asta nu știu. 210. Deci, Îi mai rămâne vreo 10 saci sau așa ceva. Acum e cu plus minus întotdeauna la tempier de genul ăsta, pentru că tu iei în calcul 3. Dar mai sunt golduri de umplut dintre cărămidă, mai sunt deviații, mai... Nu știu, văd că ghidajele nu sunt montate pe fațadă. nu-s montate. Cum prindeți ghidajele pe fațadă? Aia vă întreb. Păi eu vă întreb, cum vreți să le prindeți? Cu ce ne recomandați să le prindem? Deci, din punctul meu de vedere, și așa se lucrează și normal, ghidajele, în mod normal, rămân acolo, în mod normal. Mă dumneavoastră le scoateți. Afară. Păi nu le mai putem folosi. Și în mod normal, ghidajele, întotdeauna ghidajele la decât sunt zicate. Și în mod normal, eu de ce vă întreb asta? Da, da, să vă întreb din alt motiv. Dacă nu sunt zicate, rucinez. Dar aici mai avem o discuție. Deci la asta rol și de termoizolație. Dacă dați ghidajul în perete, am puncte termice. Înțelegeți? Că e metal. Trebuie scoasă și umplută. Și atunci,
Ghidajele le puteți fixa cu ce doriți dumneavoastră să le fixați, Da. dar ghidajul se scoate afară împreună cu materialul de fixare. Cu materialul ăsta nu putem fixa. Nu se poate. Nu, n-ai cum. Și colțarele La colțare, da, colțarele le poți fixa pe ăsta. se pot fixa. Se Sigur. rămân definitive. Sigur că da. Dar ghidajele generale nu le poți fixa. Colțare de tencuiel. Poftim? Da, atenție mare de tot. Dar La acum, tot ce dacă nu, înseamnă mai pot da pe el. Poftim? Dacă nu, nu se mai poate lucra. Să-l uzi? Da. Cu pompița aia, de exemplu, dacă dau cu apă. Nu mai pot lucra, nu mai pot. Te duci până în capăt, te întorci de acolo. Deci până încolo. capăt te întorci înapoi. Tu ai Deci ghidaje, nu trebuie un le-ai timp tras de frumos în dreptar. 50, de 10 Dar minute. cum Maria, Trebuie să fie dacă tras dau la să explice, nu? Da. Dar dacă nu, Uite, vezi ce Nu, sub nicio formă să nu. Nu-l uzi. Nu-l uzi. Mi-l tragi frumos în dreptar și aia e. Aia e. Da. Deci trebuie ghidaje. De-aia avem tinciuri, cu tinciul venim și rectificăm suprafața finală corect. Da? Dar, Bogdane, du-te și cât de cât îți dau un dreptar. Uite că ți l-am pregătit aici. Nu. Aluminie. dă-ți seama, mașină. Nu, du-te adun. Elie, Cu dreptarul ăsta trag... Nu. Nu, este dreptar de aluminiu pentru tencuieli. Ăsta e boloboc. Las că aduce, dar la bolobom. Dreptarul de tencuială mecanizată. Ăla cu vârful ascuțit. Da, las că știu. Pentru că cu dreptarul ăsta trag tot materialul jos. Dreptarul ăsta se folosește la tencuielile Clasice, Clasice. de pe vremuri. Bine. Cam așa trebuie să arate, cică. Da. Acum plus minus că în funcție de condiții atmosferice ăsta a fost făcut într-un laborator. Da, Dar se deschide mult la culoare. Se deschide foarte mult la culoare. Foarte poros, așa. Ușor. Dar rezistent. Ia, Bogdane, cu ce l-ai comparat ca și consistență? Peta. Ba, nu, cu... La prima vedere, da, dacă rezistență mai mare. La atingere pare crete, la greutate pare crete, dar ca și consistență e altceva. De asta, pe el, numai mortarul sau e și tinci? Nu, ăsta e mortarul nostru, nu e tinci, Mortarul. nu e nimic pe Ia el. asta șeful să o vedă. Da, Nu e nimic în el. mortar. Da, păi, Sunt niște un mostre fel- care au fost făcute și pe urmă tăiate. În esență e Bucățele. ca și un deșa, ca și un iton, dar cu por mai mic. Se spune. N-are ce fac. Na. Bun, curățat dreptarul și toată povestea că tragi pe el. Da, ăla e dreptarul, cu ăla se lucrează. Nu cu dreptarul de lemn sau cu... Da, la câte un metru pătrat cu orice la primul strat, dacă ziceți că la primul strat nimeni nu se trage. Dacă îți rămâne îngăleată sau în pompă, seara, a doua zi încă îl poți folosi. Bogdane, Nu se întărește până a doua zi. deci pui un pic de apă. Dar un pic de pusă apă pusă întotdeauna peste, ca să nu facă pelicula aia de suprafață. și plecarea de jos, de pe soclu. Cum e gândită în sistemul dumneavoastră? E tencuială. Nu avem profil de soclu, nu avem nimic, plecăm de jos în sus. Și soclu cum se rezolvă? Păi depinde cu ce se finisează soclu sau ce... Dar cum e acum aici la noi? Nu, asta Noi putem, nu știu ce vreți pe soclu în final, se poate liniști pune tencuială și finisa pe soclu. Numai din punctul meu de vedere, când vorbim de soclu, eu nu i-aș da doar vopsea, i-aș da o tencuială decorativă silicatică, că e mai rezistentă și la loviri, și la spălări, și la frecări, și la Cărămidă tăiată. cărămidă tăiată. Numai atenție mare de tot. Dacă se fac placaje pe soclu, este recomandată și o hidroizolație. Înainte de a face placajul. Se aplică în 2 mm frumos hidroizolația pe toată suprafața. Ce se întâmplă? Apa, zăpada care îmi stă la soclu, dacă mi intră în spatele placajului, la înghes-dezghes poate să mă împingă placajul afară. Și atunci, din perspectiva asta, se face o hidroizolație care are 2 mm, care se dă în bidinea sau în gletieră. Sunt materiale speciale pentru chestiunea asta, le avem și noi, peste care venim și aplicăm, evident, adezivul care se aplică decorațiunea, placa de pe soclu trebuie să fie compatibilă cu hidroizolație. Adică nu îi permis să iei hidroizolație la un producător, adezivul de la altul și după aia nu știu dacă sunt compatibile și dacă ele rezistă în timp. Pentru că există un normativ european care când face testele la materiale de hidroizolație la placajele ceramici, chit că e bazină, piscină, soclu, balcon sau terasă, normativul european face testele la pachet, hidroizolație plus adeziv. Ele trebuie să reziste împreună, că de-aia spune hidroizolație sub placări ceramice. Normativul e N 14891. Și atunci certificarea se face împreună. Dane, deci
ar trebui să reții că ce ai dat acum o mână trebuie să o repeți încă de 2 ori. Și unde sunt cabluri de curent trebuie să repeze vreo 4 ori. Da, acolo să vedem. Manual, mecanizat. Nu, stați numai un pic. Cum îl aplicați? Are dreptate, că e niște tubulatură care n-are șlițuiță în pereți. Așa. În exterior. Și se depărtează. Crește grosimea, tubulatura asta. Ca să o scoată. Ăsta încă e mai strâmb un pic, că se acoperă cu Vorbim de grosime mult mai mare aplicată. În față se vede mai bine. Nu e nicio fel de problemă. Se duce înainte, revine înapoi. și iară înainte și iară. Da, sigur că da. Dar nu există tencuială pe lumea asta care să o aplici 5 cm peste. Microfisturează în toată masa ei. 99% din tencuielile de pereți se aplică între 1 și 2, 2 jumate, hai maxim. Da, a venit, i-am grupat mai Aici are mai compactă. O lasă să tragă și după aia revii pe ea. Aici, cam la temperaturile și cum e acum afară, cam într-o oră, revii pe ea. Depinde de fațadă. La fațadă dreaptă, mai mult de 20 de lei n-am casat niciodată din metru quadrat. La fațadele complicate, cu profilatură, cu ancadramente, cu dăle, acolo deja nici nu mai intră în calcul de metru pătrat. Se iau un metru liniar calculele. Depinde de câte șabloane, de ce profilatură am, de... Cea mai simplă aplicare posibilă este mecanizat. Pentru că la mecanizat, după ce ai pus ghidajele, ai întrăștiat-o frumos pe perete, ai tras un dreptar și aia e. Ai venit, ți-ai rectificat dacă ai golurile pe urmă și ai lăsat-o să tragă ca să poți să-l drișcuiești, să aplici tinciuri, să-l drișcuiești. Bun, și în cazul acesta în care trebuie să dai totuși cu peria de sârmă. Nu, atenție, eu de perioadă de sărmă aici în partea de jos am dat-o pentru că nu avem timp să aplicăm amorsa de consolidare și să stăm încă o zi. Da? Deci ei ce fac acum pe perete? Se uită pe perete și unde au resturi de tenchială mai groase, alele ciocă de jos. Atât. Și de-aia am adus consolidantul. Dă pulverizatorul consolidantul și pentru că noi, nici chiar foarte cald, nici noaptea, nici... Noi ne uităm de multe ori la temperatură în aer. În mod normal când vorbim de lucrări, vorbim de temperatura suprafeței, a materialului. Nu vorbim de temperatură în aer. Mașina mea arată 40 de grade pe bord, dar suprafața are 5 sau 10 sau... Așa. Și în cazul ăsta, recomandarea mea este aplicați astăzi amorța și mâine te încuți, cu o zi înainte. Sau cu o seară înainte. Ok. Deci nu... Sau dacă o aplici dimineața, te apuci pe dimineață după masă. Trag amorța aia pe perete. Ei n-au de curățat decât ceea ce a mai rămas mai mare. În rest, absolut nimic n-au de curățat. Amorța o să vedeți. După ce ați aplicat-o, nu a doua zi, dacă lași o suprafață neaplicată cu tencuială, că atunci vezi rezistențele, cam la 3 zile, va fi foarte greu să zgârii tencuială. O consolidează foarte bine. Și atunci am o priză foarte bună la material. Că în zona de construcții, indiferent ce facem, vorbim de plăci ceramice, că vorbim de tencuieli, că vorbim de gleturi, vorbim... Primul și cel mai important lucru este aderență. Avem aderență, materialul stă acolo. Nu avem aderență, care jos. Da. Unde lucrăm rezidențial, da? Clădirile noi și clădirile vechi. Ei, clădirile vechi le mai împărțim în două tipuri. Monumente istorice, și clădiri normale. Împărțirea nu e corectă, împărțirea face altfel. Probleme cu umiditate prin capilaritate, clădiri cu probleme de umiditate prin capilaritate și clădiri uscate. Pentru că acolo unde intrage umiditate de jos în sus perețele, nu e suficientă doar tencuiala asta. Asta e zonă de termoizolație, dar noi trebuie să asanăm peretele. Adică să-l dezhidratăm, să scoatem apa afară fără să degradăm. Aici intervin sisteme de tencuieli de asanare, peste care se aplică sistemul de termoizolare. Chestiunea este că atunci când aplici sistemele de tencuieli de asanare, ele sunt pe bază de var hidraulic, integral. Cele mai bune din viață. Există și pe bază de ciment, dar celălalt este pe var hidraulic. Când lucrăm cu var hidraulic, pe var hidraulic nu e voie să aplicăm ciment. Produsul ăsta are 2% ciment. Și atunci, în situația asta, există un produs un pic mai scump ca asta, integral pe bază de var hidraulic, care ăla se aplică peste de termoizolație. Ok. Deci acolo se schimbă lucrurile. E vorba de situația care o avem la fața locului. Cea mai mare problemă, când vorbim de clădirile vechi în general, este absorpția capilară. Și cele mai multe clădiri, și în România e de la A la Z chestiunea asta, au probleme cu umiditate la baza clădirii, uneori chiar tot parter. Acolo avem lucrări multe față de o tencuială banală termoizolantă. O simplă banală tencuială termoizolantă.
Bun, am vorbit foarte mult acum, ai venit cu informații extraordinare din domeniu, pe toate direcțiile. Aș vrea să-mi spui 4 chestii la care să fiu atent, sau 5 chestii. Adică 1. Se mixează cu cantitatea exactă de apă. Care zici că e cantitatea? Cantitatea de apă la sac e 20 de kg, plus Pe minus sac. 5% întotdeauna. Există o toleranță care orice producător o are, în funcție de condițiile de aplicare, de metoda de aplicare, de temperaturile exterioare. Bun, ăsta e un aspect. Mai puțin. Al doilea aspect, la ce să fiu atent? Grosimea. Grosimea. Grosimea Un să fie centimetru. realizată. Nu neapărat grosimea de aplicare, și grosimea finală. Nu mă interesează când fac calcule de rezistență termică. Se spune că în urma calcul ne arată că noi avem nevoie de 3 cm. Da? Acei 3 cm nu putem să-i luăm în calcul când vorbim de termoizolație ca medie. Acei 3 cm trebuie să am pe toată suprafața zidului. Pentru că dacă noi luăm media, s-ar putea să avem într-un colț 1 cm și în altă parte 5. Avem o medie de 3. Dar nu înseamnă că avem o termoizolație unitară pe suprafața zidului. Acolo am un transfer termic mult mai mare decât aici. Bun. Al treilea lucru. Tipii de maturare. Nu supraaplicăm materiale deasupra până ce materialele anterioare nu sunt maturate. Și în cazul de față, tencuiala asta se În maturează cazul la tencuiala asta, vorbim de un minim 5 zile care se poate prelungi și la 10, 12, 14 zile în funcție de condițiile atmosferice. Bun. Dar pot să dau primul strat, după aia pot să vin imediat cu al doilea strat. Vorbim de, de materiale aplicate ca sisteme consecutive, adică nu dau tinciu peste tencuială, Da. până nu-i maturată tencuiala. În schimb, straturile de tencuială, care manual ne permit aplicări cam plus minus 1 cm în medie, mecanizat 1,5 cm, ne permit o nouă supraaplicare după ce primul strat a tras. Aproximativ o oră jumate, 2 de regulă suficient. Ok, bun. Stai un pic. Și al patrulea lucru? Ce ar mai fi? La aplicarea tinciului. Mi-ai zis, tocmai mi-ai zis că trebuie să aștept 5, 6, 7 zile variate. Eu aș lua un pic altfel din toată Așa. discuția. Da, și eu am plecat. Primul și primul lucru care e cel mai important și care lămurește Da, și eu am plecat. toate discuțiile este citim indicațiile din fișa tehnică. Ok, bun. Asta e primul. Pentru că în fișa tehnică ne spune, de exemplu, la tinci că suprafața trebuie udată înainte de aplicarea tinciului. Ok. Asta aplică. Și alte chestiuni de genul ăsta, cantitatea de apă la amestec, timpul de amestec, pentru că e foarte important timpul de amestec. Sunt materiale care permit să le amesteci 1 minut, sunt materiale care te roagă producătorul să le amesteci sau îți indică 3-4 minute ca să se amestece corect, inclusiv cu componentele materiale, dar și aer. Tencuielile și tencuiala asta și tinciurile, aerul are rol de fluidizant. Există o tendință a meseriașului când simte că materialul e cam gros, să mai adauge un pic de apă. Când am materiale poroase, nu trebuie să adaug apă, mai amestec jumătate de minut. Amestecarea e jumătate de minut, îmi dă o fluiditate la material ca și cum ai adăugat 1 litru de apă. Dar adăugând 1 litru de apă, eu scad rezistențele mecanice al materialului. Ok. Deci aerul acționează ca un fluidizant. Și atunci, sfatul meu, indiferent despre ce vorbim, primul lucru, consultăm fișa tehnică. Și, pentru tot ceea ce nu înțeleg din fișa tehnică, sfatul 2 și elementar și esențial, nu mă gândesc eu cum ar fi bine, iau telefonul și sun pe responsabilul de produs, care are numărul de telefon, fișa tehnică sau furnizor, ca să întreb detaliile vis-a-vis de ceea ce nu știu. Că sunt chestiuni care nici în fișa tehnică poate nu sunt trecute, în funcție de condițiile de șantier.